tot și bine v-am regăsit la un nou video când ne jucăm Among Us cu verișorul meu. Bună! Ok, hai să fac o hartă. De atâța, dacă mergem. Ok. Nu. I-am pus X. D, Y, L, K, N, F. K, F. Știu că o să scoată. Hai să Gata. Haide, intrați. Intrați, domnilor mei preonorați. Mă fac chiar cum vreau. Eu mă fac negru. Mă cunoaște Vivi. Da? Da. Pentru Eu mă fac înapoi de ursuleț. Uite, și înapoi ursuleț. Bine, vină cu ursuleții. Dacă, da, dobri. I-am prins. Nu prins. Chiar parcă un urs. Uite, m-a intrat unul. Uhu! Da-am... Eu și-o pus numele... Ce tare. Mai încă unul dacă intră. Mai încă doi dacă intră. Da. Să vedem dacă... Uite, 5, mai încă unul. Bine, să vedem, intră sau nu. Gata. 3, 2, 1. Nu așa arată că e impostorul. Nu sunt impostor. Nici eu. Mă duc să fac task-uri. Mi-mi place să fiu impostor. O să fac un task. L-am murat. Aoleu, Când mă omoară... Bine, când mă omoră nimeni la task. E șapca, știu eu bine. E șapca. Aoleu, aici nu a făcut nimeni task-uri. A făcut. Aoleu. Mamă, ce m-a speriat. Ăsta e impostorul. Cine? Ia, Șapcă? ia, ăsta. Planetă. Te salvezi. Aoleu, tu ai apăsat. Da, pentru că puteai să mori atunci, știi? Nu știu dacă e impostor sau nu. Bine. Blanca, te votăm. Eu mă votez pe mine. Hei! Nu m-ați votat pe mine. Eu nu sunt impostor. O să te injecteze. Nu? Fii atent. Să scot pe cineva. Black. Black e votat acum, uite. Aoleu. Paparsi, să fii injectat. Tot dacă mă aruncați, nu eram impostor, deci... Ok. Haide. Acum, uite, hei, fantomă. Mai faci prietene, fantomă. Mă duc să mai fac și eu niște task-uri care nu le-au făcut ăștia. Eu le pot face, că-s fantomă. Și eu vi le pot fura. Dacă știu unde sunt eu. Bă, da, Uite, te-am găsit, Ursi. Deci fix aici la task-ul ăsta. Eu le făceam. Bă, accept, gata. Eu l-am făcut. Mă duc să mai... Ai văzut că n-avem internet? Pe... task nefăcut. Tap. Și eu dat sirena.
Nu-mi dă nicio sirenă. Aoleu, planta asta care a fost impostor. Ce era să pică? Ce vreau să pot păta. Aoleu, eu pot să mi votez. Ba da. Impostor. Sigur. Aoleu, dacă mă scoate afară, mor. Aoleu. Ai, dacă mă fac să fantomă, pot să te văd, nu? Tot nimeni nu a murit. Aceleași voturi. Tot au dat pe alții. Ok. Mai încă 3 ne jucăm? Oh my god. Nu furați! Bine, eu fur. Nu furați. Că vă știa și lui. Task. Task făcut. Aoleu. Task. Nefăcut. Aoleu. Deci ce? Nu mă interesează. Aoleu. Ce un task imposibil. Am vrut să pun eu. M-am enervat. 6 minute. Aoleu. Cred că 10 minute sau 20. Nu, maxim 12 minute să filmăm. Eu mă votez pe mine ca să putem să continuăm. Da, dacă mă scoate și pe mine, e fain. Nu poate. Tot îți votați pe alții. Băi, ce bine că nu m-a injectat. Păi nimeni nu te injectează. Nu se poate. Imposibil. Ok, apăs pe sirenă. Să nu mai faceți asta. Domnul Cipilică, mă lăsați în pace ca să fac și eu. Să apăs. Gata. S-o task-uri făcute. Eu am apăsat sirena. Pierd. Eu încă fac task-uri. Da, pentru că tu ești fantomul, poți face și vrei. Gata, am făcut. Bine. Eu mă văd. Aoleu. Ți-am spus că e frunza. Și ea știut. E că am făcut o altă hartă. Eu intru pe aceeași hartă. Mama, ar și cât intră. Direct 3. Ia ar și cât. Planta și șapca. Să văd. Aoleu. Eu o să ia pe ăsta. De ce pe alții? Du-te adu-mă snacks-urile, te rog. Mănânc niște snacks-uri. Da, sari. La revedere. Haideți, mă, intrați. Mai intrăm. La tine eu intrat 2. Da, ia 4. Și eu intru. Nu, snacks-urile. Cum se cheamă codul? Că intru și eu. Același. Da. Haide, mai să intrăm. Nu-i dau play. Bine? Scoate pe cineva. Stai, dau. 7, fac eu și eu un cod. Gata. Am făcut și eu un cod. Era un loc liber, că am scos pe cine... Bine, eu îi dau play. Vedem, eu vreau să fiu impostorul. Să vedem, pică impostor sau nu. Bine. Nu-mi place să nu fiu impostor. Treaba ta. Ia! Deja a intrat la mine unul. Sper. Da. Mamă. Cum asta? Ia! Ce? Bine, ce? Bine că ați găsit pe rost mort.
Aoleu. Eu zic că e fața de impostor. Care nu știu. Haide. Nu las cu 9. Hârtie aici, zică. Uite. Hei, mă votați pe mine. Eu nu. Bă, îți dau kick. Îți dau kick. Bă, așa mă scoate. Da, cam atât a fost episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, și un subscribe. Ne vedem data viitoare. La revedere!